The Midnight Game, sau în română Jocul de la miezul nopții, este un vechi ritual păgân utilizat în general pentru pedepsirea celor care au încălcat regile păgâne în cauză. Instrucțiuni: ritualul trebuie făcut la ora 12 fix, în caz contrar acesta nu va funcționa. Materiale necesare: vei avea nevoie de o bucată de hârtie, un instrument de scris, o brichetă sau o cutie cu chibrituri, sare, o ușă din lemn și cel puțin o picătură din propriul sânge. Atenție! Dacă joci cu mai multe persoane, acestea trebuie să-și aducă propriile lor materiale. Urmați următorii pași pentru ca ritualul să meargă. Pasul 1. Scrie numele tău complet pe bucata de hârtie, pune cel puțin o picătură din sângele tău pe hârtie. Pasul 2. Opriți toate luminile din locul în care faci acest lucru, du-te la ușa ta din lemn și puneți hârtia cu numele tău pe ea în fața ușii. Acum scoate lumânarea și aprinde-o. Pune-o pe partea de sus a hârtiei. Pasul 3. Bate la ușa de 22 de ori, la ultima bătaie trebuie să se facă ora 12 fix, apoi deschide ușa, stinge lumânarea și închide ușa. Tocmai le-ai lăsat pe omul de la miezul nopții să intre în casă. Pasul 4. Reaprindeți imediat lumânarea. Când ați început jocul, trebuie să fiți atenți la toate sunetele din jurul vostru. Scopul tău este acela de a evita pe omul de la miezul nopții până la ora 3:33. În cazul în care lumânarea se stinge, asta înseamnă că omul de la miezul nopții este aproape de tine. Ai timp fix 10 secunde să o reaprinzi la loc. Dacă nu reușești acest lucru, luați sarea și faceți un cerc de sare în jurul vostru. Dacă nu reușești nici acest lucru să faci, omul de la miezul nopții va crea o halucinație în care vă vor fi prezentate cele mai mari frici ale voastre și îți va sfâșia organele unul câte unul. Vei simți asta, dar vei fi incapabil să reacționezi. Dacă totuși ați reușit să creați cercul de sare, trebuie să rămâneți acolo până la 3:33. Dacă reușiți să reaprindeți lumânarea, puteți continua jocul. Trebuie să continui jocul până la ora 3:33 fără a fi atacat de omul de la miezul nopții, sau să rămâi în interiorul cercului de sare până dimineața pentru a câștiga jocul. Omul de la miezul nopții vă va părăsi casa atunci când se va face 3:33 și atunci vei fi în siguranță. Indicații cu ajutorul cărora să știți că omul de la miezul nopții este aproape: scăderea bruscă a temperaturii, apariția unei figuri negre umanoide în întuneric și auzul unor șoapte care vin de nicăieri. Dacă observați toate aceste lucruri, este recomandat să părăsiți acel loc urgent și să mergeți în altă cameră. Nu aprinde nici măcar o altă sursă de lumină în afară de cele recomandate anterior la materiale. Nu utilizați nici măcar lanterna în timpul jocului. Nu încercați să folosiți sângele altcuiva pe foaia voastră cu numele vostru. Nu mergeți la culcare în timpul jocului. Nu utiliza bricheta ca sursă de lumină în locul lumânării și nu în ultimul rând, nu încercați să-l provoci pe omul de la miezul nopții. Eu vă recomand să nu jucați acest joc, deoarece sunt șanse foarte mari să fiți răniți sau și mai rău să muriți.